Ce noroc pe mine, am solniță aici. Am solnița de sare, bă, aici. Dă-te în pana mea. Parmezanul e jos. Am zis că îmi pun cașcaval din ăsta și nu mai îmi pun parmezan, dar vezi? M-am fraierit. Cașcavalul ăsta nu-i sărat. Cașcaval proteic, tată. Cașcaval proteic, high protein. Dar asta nu-i sărat. Dar uite că am solnița aici de sare. Da, eu de obicei nu pun. Eu nu pun sare în paste de obicei. O reglez din parmezan, tată. Bag parmezan! Ca nebunul. Pikachu, mulțumesc frumos pentru cadouri. Bag parmezan, tată, ca nebunul. Și o reglez mereu din parmegiano.